Bă, ăsta prea des de schimbă. Mie nu-mi place că pare al dracu, iar ce face acum parcă strică hip-hop. Auzi la el 21 de grame. Îi dau înainte oricum îmi văd de drum. Las lumea să bat pe oricum nu ascult. Testat sunt îmi fac filmul și nu am de gând să mă opresc decât când ajung punct. Așa că nu dau la întos, nu te dau la înălțime cu bilet low cost. Eu dacă pierd timpul, pierd cu folos. Mie nopțile albe îmi fac viața roz. Bă, eu sper că nu greșesc și asta e piesa, că văd că aici e nou. 40.000 de vizualizări. Alta nu văd. Cyborg. Cyborg, zici că am un obionic implantat în cap, întrețele pe loc. Ținesc către stele, de obiectivul luna mă țin ca și Smoke. Vor să facă bani, dar nu toți pot să iasă din zona de confort. Mă vrea de bărbat, dar astea nu mă va poate maxim un deep throat. Că n-am un job stop. Că poate să facă maxim un deep throat. Aia zice, stați. Bă, dar iară, nu versuri. Pe loc. Ținesc către stele, de obiectivul luna mă țin ca și Smoke. Vor să facă bani, dar nu toți pot să iasă din zona de confort. Mă vrea de bărbat, dar astea nu mă va poate maxim un deep throat. Că n-am un job stabil. Mi-o dau când vreau că am program flexibil. Yeah, plus 10 sex appeal. Asta simulează cum simulează, place cum dansează, o face bine ca în strip club. Ca în strip club, vibrații dure de la sub. Că-i tremură curul numai când se pleacă să guste dintr-un double cup. Îi bag. What the fuck? Ce se petrece? Eu nu sunt obișnuit cu MGL cu versurile astea, sunt obișnuit cu alte versuri de la el. 200 de la crack, îmi zice papi hai în pat. Mă duce într-o cameră VIP, privacy, pufă cât am face de sute de fane, fatu hello. Sex în mașină, black and yellow. Black and Yellow, nu mai știu cine era, Wiz Khalifa, Black and Yellow, pui mei. Mi-au produs și mai mulți dinero. Zici că i-ai dat nu să-i tăi de ce calcul 0 cu 0 și atât. Cyborg, zici că am un obionic implantat în cap, întrețele pe loc. Ținesc către stele, de obiectivul luna mă țin ca și Smoke. Vor să facă bani, dar nu toți pot să iasă din zona de confort. Mă vrea de bărbat, dar astea nu mă va poate maxim un deep throat. Că n-am un job stabil. Mi-o dau când vreau că am program flexibil. Yeah, plus 10 sex appeal. Asta simulează cum simulează, place cum dansează, o face bine că audă când mă vede că-s agresiv. Pe piese că rac să mă fac auzit. MGL de la să place cum dansează, o face bine că audă când mă vede că-s agresiv. Pe piese că rac să mă fac auzit. MGL de la 0 la infinit. Am intrat și-am ieșit, nimeni nu suspectează nimic. De ce de bis de când nu fuzi nimic? De ce necâți de bani că nu produci nimic? Am scos pe vector, m-am făcut auzit. Eu am dat trendul, nu l-am urmărit. Mi-a plăcut mai mult bucata a doua, strofa a doua. Cam alte sute de fane, fatu hello. Sex în mașină, black and yellow. Banii mei au produs și mai mulți dinero. Zici că i-ai dat nu să-i tăi de ce calcul 0 cu 0. Iau avionul, iar schimbul rășu ghinionul. Tau că n-ai apucat să prind zborul. Eram la același nivel, cu la cupă de ren, ai rămas tot acolo. Eu voiam mai mult, dar tu nu. Ai rămas tot acolo, la același nivel, tu ai rămas tot acolo. Eram la același nivel, tu ai rămas tot acolo. Și mai mulți dinero. Zici că i-ai dat nu să-i tăi de ce calcul 0 cu 0. Iau avionul, iar schimbul rășu ghinionul. Tau că n-ai apucat să prind zborul. Eram la același nivel, cu la cupă de ren, ai rămas tot acolo. Eu voiam mai mult, dar tu nu. Hitmaker de să dau tonul. Am vărsat lacrimi, am dat dico de toate ca să mă vezi ocupă tronul. Bă, să vă zic sincer, nu mă spar cine știe ce piesa asta, adică toate au fost mai bune restul. N-am înțeles ideea cu de ce o dat-o cu versuri de puțin trap aici, pe prima bucată. Pe aici, pe undeva. Da, nu pot să zic că mă spar piesa asta. Sună bine, sună MGL, dar atât. Are altele mult mai bune pentru mine. Eu ascult MGL, să nu vă aud că sunt hater. Că eu am pus și la story că ascult MGL. Dar nu mă spar piesa asta, pur și simplu. Bă, dacă mai apare ceva nou,
Oricum le filmez pe alea ce apar noi, le filmez, dar săptămâna asta n-am apucat să filmez nimic cu live-urile din weekend. Poate vă vine o surpriză de Crăciun, dar nu la mine pe canal. Altceva nu vă mai povestesc. Dați și voi un like, un share, un subscribe, un follow pe social media de preferat pe Instagram și cel mai probabil până vineri, sper că mai devreme, ne auzim. V-am salutat.